Ce are bebe în mânuță? Cum ai aruncat tocmai acum când îi arătă, nu, tati? Ce zicem noi să facem? Facem zgomot noi. Hai, mama. Zi, tati, fraiere, uite ce știm noi să facem, să apucăm și să facem zgomot singuri. Da. Bebe. Zi, salut, tati. Salut, tati. Tiki. Mama. Cine râde cu mama? Cine râde în cine? Cine? Cine are gropițe? Da. Uite, mama, uite. Uite, mama. Mamacuța. Mamicuța. Da cu ea. Da. Da?